se mănâncă în Grecia cu gyros, cu ketchup și muștar. Un Nu fel de peste shawarma. tot, dar Știi, soacra mea zicea așa: dacă nu-ți place cum face ea, ai și tu două mâini. Am ajuns la mare, așa că facem o baie, că doar ce e o tură cu bicicleta, fără o baie, la final. Pepenele în țara pepenelui este 0,99, deci 1 euro 5 lei kilogram la pepene. La noi în România e mai ieftin, dar când vine din Grecia. O nouă dimineață, ne-am trezit să mergem din nou cu bicicletele. Diana a adus și căștile. Astăzi sunt somnoroasă. Așa și eu sunt puțin somnoros. Și tu ești. Da. Că te țin eu. Ne punem căștile și mergem la Tripiti Beach. Tripiti Beach e o plajă în apropiere de Limenaria. Da. Eu tot fac în continuare confuzie între Limenaria și Limenas. Și... ce capsat aici, Diana. Mergem la Tripiti Beach și ne-am luat și echipamentul de snorkeling cu noi, pentru că e un loc de snorkeling acolo. Iar dacă vreți să faceți snorkeling, din ce am înțeles, este bine să faceți acest lucru dimineața, înainte să fie multă lume și când viața marină încă este activă. Mulțumesc! Așa că vă luăm și pe voi. Nu mă mai strânge, te rog! Și vedem exact ce găsim acolo. Da. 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 La ce aglomerație era seara în orașul Potos. Astăzi e binecuvântare să fie atât de gol pe străzi. Deci mă bucur că facem turele astea cu bicicleta. Aici să nu facem pană. În nisipul ăsta să nu facem pană. Ce fain! Uite, plajă de nudiști. Oare suntem chiar pe ea? Am intrat pe plajă la Tripiti Beach. Am ajuns pe plaja de nudiști. Ne este ca în somn. Da, ne culcăm. O să ne culcăm un pic și după aceea mai vedem exact ce facem. Cam așa arată. Deci este și o plajă de nudiști. Fain! Faină treabă. Faină treabă. Hai să dormim un pic, așa mi-e de somn, nu știu de ce. E ora 7. Dar tot mi-e somn. Păi da, e de vreme, asta zic, e de vreme. A fost foarte frumos în apă, să știți. Să veniți la Tripiti Beach dacă vreți să faceți snorkeling. Atât de mulți pești. N-am avut camera cu noi, dar așa de fain. Mulți pești și apa mică, adică nu te sperii că e foarte adâncă apa sub tine. Deci poți să intri, chiar dacă ești începător, așa poți să faci snorkeling fără probleme. Minunat, ne-a plăcut maxim. Și mai sunt câteva plaje pe care se poate face, dar vă uitați pe internet și le găsiți. Bă, ce treabă vlogger ești tu? Să spui, vă uitați pe internet. Exact. Noi la asta am fost. Vedeți și voi. Da. Acum stăm, ne uscăm un pic și după aia mergem înapoi, că avem check-out la ora 10 dimineața. Și astăzi schimbăm din nou locul. Mergem la Anastasios. Abia aștept. Anastasios are un mic dejun așa de bun.
Iar despre mâncare vorbești, mi-e foame. Ce să faci? Am ajuns la Anastasios, la Filoxenia, în Scala Prino. Foarte frumos aici, ne pare rău că o să stăm doar 2 zile, că deja ne-a cuprins așa un feeling. Anastasios e un deliciu, cam așa am putea să-i spunem. E Filoxenia, foarte... practic, în limba greacă înseamnă ospitalitate și cred că ăsta este locul din lume în care am întâlnit cea mai multă ospitalitate când ne-am cazat undeva. Deci, sincer, e locul în care am fost de multe ori și de fiecare dată ne-am simțit extraordinar. Deci nu putem decât să vi-l recomandăm, oricum o să facem și un tur pe aici, eventual. Să o facem. Aici avem camere separate, pentru că am găsit așa câte 2 persoane să putem să stăm în cameră. Am impresia că au și o cameră are și o cameră de Are și 3, cameră de 3. Haideți să vă facem un tur al hotelului lui Anastasios. Dacă se poate numi hotel, că e așa o vilă cu nu știu câte camere are, dar are multicele. Aici este partea de mic dejun, de servit o cafea, un ceai, are cele mai mici prețuri de pe insulă, din ce am văzut eu. Are și salată grecească și câte ceva așa foarte puțin, pentru că nu are restaurant aici. Însă acesta este locul de mic dejun și la fel pe terasa pe care ați văzut-o deja. Haideți să vă arătăm din nou. Mâine o să vă arătăm și micul dejun, să vedeți ce bine arată, că am înțeles că încă l-au mai și upgradat. Aceasta este terasa și mai e o parte și afară, mai are un foișor, acum bate vântul destul de tare. Anastasios este unul dintre cei mai ospitalieri oameni pe care noi am cunoscut în viața noastră, așa că locul cu muzica pe care are tot timpul, care pentru noi e foarte importantă, și împreună cu ospitalitatea lui fac locul ăsta de 10. Haideți să intrăm la camere. Există aici inclusiv un joc din acesta Oare vintage. funcționează? Da, știi că funcționează. Eu nu m-am jucat pe el. Haide, Diana, lasă că tu o să te joci diseară. Da, aș fi tare. Du-ne în cameră să vedem. Pac-Man. Wow! Așa de bine miroase aici. Da, miroase foarte bine. Camera 102. Uite că s-au schimbat ușile. S-a schimbat ușile. Da! Welcome! Tu Filoxenia. Să știți că nu suntem pe plajă, însă suntem... uite, se vede mare acolo. Cât avem de mers până pe plajă? Vreo 3 minute, să zic, cam așa. Dar e foarte liniște, pentru că nu există aici drum principal. Noi suntem pe un drum secundar și în felul ăsta este liniște. Aceasta este una din camere, cam toate arată la fel. Nu l-am întrebat pe Anastasios dacă are și camere de 3 paturi. Avem balcon la fiecare cameră. Hai să vedem cum se deschide asta. Și acesta priveliște înspre grădină. Uite, avem bicicletele aici. Și practic acolo, chiar acolo se vede mare. Nu știu dacă o vedeți voi pe cameră, dar se vede de la noi. E o zonă foarte liniștită și zona asta în care este hotelul lui Anastasios este zona liniștită în general, se numește Scala Prinos. Scala Prinos. Avem și câteva restaurante, avem și unde să ne bem cafeaua, deci e tot bine. Camera este simplă, dar este tot ce ai nevoie, avem aer condiționat și avem baia, am pus scatera. Welcome! Ultra Baia, de curat asemenea. totul. Da, deci locul ăsta întotdeauna este impecabil și, în general, oamenii care au fost la curățenie aici, niște oameni super de treabă, întotdeauna zâmbeau și te salutau și așa mai departe. Da, cam așa. Mergem și în camera lui doamna. Hai să vedem. Sau poate camera noastră, dacă e mai faină. Suntem chiar unii lângă alții. Camera asta ne-a rămas spate. Poți să închid aici? Ai luat cartela? Asta cred că este camera în care am stat noi când am venit prima oară în Tassos. Cred că da. Hai să vedem.
Acesta are și frigider, dar cred că și celălalt. Da, Dani, cred că asta era camera în care am stat noi. Da. Uite, avem chiar și cântat, dacă vrem să ne cântăm. În sfârșit o să aflăm dacă Diana s-a îngrășat, că cineva a întrebat asta. Stați așa că se trântește ușa. Să o închidem. Ia să vedem aici. Baia, dacă este diferită de cealaltă cameră, e frică că poți să ai o comparație. Da, este cam la fel. Chiar aici am stat, Dani. Aici am stat, Diana. Nu mai e genul de duș, de toate. E o baie micuță, dar exact ce-ți trebuie. Și partea de balcon. Avem televizor, dar noi nu putem televizor. Uite, avem și fierbător și cafea. Mi-a lăsat și niște dulciurele. Da. Este partea de balcon cu vedere la grădina interioară. Poți să stai să faci plajă dacă vrei aici. Doamna o să ne vadă fix pe noi. Minunat. Nu scăpăm de ea nici aici. Mă, dar e mama ta, e prietena mea, mă, noi nu vrem să... Uite, Diana, aici ai mere, poți să te întinzi să-ți iei un măr. Ia, vezi, un copac cu șnițele, nu găsești? Uite că s-a rupt creanga cu totul. O să vadă Anastasia să asta pe filmare. Are niște mere delicioase. Hai Bun, să intrăm înăuntru. hai să intrăm. Cam atât. O să vă mai spunem mai multe și o să vă arătăm și stațiunea aceasta, pe care nu e foarte populară. Nu e foarte populară, dar sincer, mai ales în lunile de vară, full sezon, iulie-august, e important să nu stai într-o stațiune foarte populară pentru că e foarte mare agitație. Așadar, nouă ne place. De așteptam, sincer, să venim aici pentru că ați văzut și voi, am fost zilele trecute în Potos, unde era efectiv nu puteai să te miști de cât de multă lume și până la urmă ai nevoie și de momente din alea, dar și de momente în care e liniște și fain. Da, o să vă mai arătăm mai multe. A venit și mâncărica. E gigant acest gyros. Are și muștar, dar are și tzatziki și n-am plătit separat. Așa că ne bucurăm de el și apoi mergem la plajă. Îmi place stațiunea asta. Tu cum te simți, Dani? Eu mă simt extraordinar. Cu siguranță e cea mai liniștită stațiune din insula Tasos. Deci dacă vreți să veniți undeva unde nu este aglomerație, probabil chiar dacă este sezon, nu știm cum este în august, dar cel puțin acum în iulie, încă nu se simte că este sezon spre deosebire de celelalte stațiuni în care am fost noi. Poți să vezi, aici este și port și poți să vezi, e cel de-al doilea port al insulei Tasos și poți să vezi cum vin feriurile și numai asta e o delectare în sine, vin așa, dar sunt foarte puține mașini, feriuri mici. Sunt câteva terase drăguțe, este o plajă cu pini, unde poți să stai cu prosopul sau sunt barurile de pe plajă și poți să-ți închiriezi un șezlong, dar la preț foarte bun. Din ce am văzut, un șezlong pentru 2 șezlonguri și o umbrelă trebuie să faci consumate de 10 euro, adică și primești ceva în banii respectivi, așa că mai bine de atât nu cred că se poate. Pe 10 euro și e puțin, Da, dar primești 2-3 consumație. băuturi. Da, deci, băuturi, exact. Practic îți iei 2-3 băuturi. Da. O așteptăm pe doamna. Mergem la restaurant în seara aceasta. Este un restaurant aici aproape de noi, pe care noi o știm. E chiar pe malul mării, e o tavernă foarte drăguță care avea o mâncare incredibilă, atmosferă plăcută. Sunt 2 taverne surori, una lângă cealaltă, de familie, așa, taverne de familie și ne place foarte mult acolo. Să vedem dacă mai există, dacă este loc, dar sperăm să fie. Între timp o așteptăm și pe doamna. Sunt curios ce o să spună doamna de cămașa mea, pentru că nu-i călcată și ea are o reacție adversă la cămășile necălcate. Sunt curios dacă o să o vadă și ce o să spună. Imediat coboară și o să vedem reacția ei. Că uitați ce cămașă frumoasă aveți. Mulțumesc! A mea vă place? E foarte drăguță și așa de bine călcată, mă, Dani, îmi place de tine. Vedeți? Da, tu nu știi să calci? Nu, dar nu știe prietena mea. Dani, da, știi, soacra mea zicea așa. Dacă nu-ți place cum face ea, ai și tu 2 mâini. Da, dar mie îmi place cum face ea. Da.
că mi-e plac necălcate. Tare, asta n-am mai auzit, e așa, adică eu am așteptat acum să fac niște reproșuri, știi? Nu, doamna, mi se pare așa modernă. Mă, dar nici eu am vrut să-mi iau una necălcată, dar n-am avut curaj, mă. Și ți-ai călcat-o? Nu. Nu, mai trebuie un pic. A, ți-ai dat altceva? Dar cheia de la mașină? Nu știți, noi la dumneavoastră. În care e ceantă? Avem vreo 16 cenți. Doar atât? Cred că da, poate 17, dar... Eu zic că e în geanta aia, numărul 1 pe care o luăm la plajă. Am ajuns la Sakis. Sakis se numește taverna, nu știam numele, știam unde este. Dar acum s-au schimbat, pentru că erau două taverne până acum câțiva ani când am venit noi și acum taverna se numește Gorgona. Știm Practic, dacă se numește Gorgona. noi suntem la Sakis, apare și denumirea de Sakis la un moment dat. Este o tavernă din anii 1976. Da. De fiecare dată când am mâncat aici am avut o experiență foarte, foarte faină. O să vă luăm și un cadru să vedeți așa ce frumoasă e atmosfera, vine și lumina extraordinar de frumos. Se vede apusul, practic, exact pe plajă. Noi suntem pe plajă acum, o să vă arătăm exact cadrul. Prețurile sunt prețuri bune pentru tastul ăsta, adică o să vă spunem exact în funcție de ce comandăm. Da. Cam Nouă ce. ne place foarte mult aici și avem și masă chiar pe plajă cum ne-am dorit. Deci, Ar trebui să fie bine. și peisajul cam asta este. Acolo este apusul și suntem chiar pe plajă. Cam așa arată terasa. Practic acolo, ce vedeți mai în spate, unde sunt mai mulți oameni la momentul ăsta, este taverna cealaltă și intri prin ea ca să ajungi la Sakis. Și aceasta este taverna Sakis. Nu sunt prea multe mese momentan, sunt vreo 4 mese ocupate. Aici este doamna. Și aici este marea. Da, ne place foarte mult atmosfera în continuare, e foarte plăcut, chiar e foarte plăcut. Da, Să eu mi-am bem. amintesc că ne-a spus și atunci. Acesta este vinul casei. Abia așteptăm să vină mâncarea, sperăm să fie așa cum ne-o amintim noi. Da, Aici am mâncat bine, Diana. am mâncat foarte bine. Ne-a venit și aperitivele. Aici avem mixul cu spreaduri, pâine, salată grecească și o doamnă care abia așteaptă să mănânce. Poftă mare, fetelor! Tot stăm aici și degustăm din mâncarea pe care am primit-o. Am primit între timp și mixul de chestii prăjite. Una peste alta, salata grecească nu e aromatizată, nu are ulei de măsline, nu are oregano și are și ou, deci nu e atât de grecească. Peștele prăjit nu are sare deloc, iar spreadurile sunt bunicele. Dar una peste alta nu e o experiență atât de plăcută. Roșiile sunt roșii de proastă calitate pentru că nu au gust. Vinul e bun, în schimb. Da. Da, Din păcate nu mai e o experiență așa cum a fost. Asta e. da, lucrurile se schimbă peste tot. Bună dimineața! Bună dimineața! Am dormit de mi s-au umflat ochii. Ce faci, Diana? Diana face iamp. Pot să spun că fac iamp din pat? Noi și lucrăm când mergem în concediu tot timpul. Câte puțin așa trebuie ca să și lucrăm, că oamenii ne așteaptă acolo ca să-i ajutăm cu viața sănătoasă. Ce urmează să facem? Micul dejun, Dani. Urmează micul dejun. Mergem jos la micul dejun și o să vă arătăm și vouă ce bine arată micul dejun aici la Anastasios, la Filoxenia. Aseară am luat cina. Nu a fost o cină senzațională, din păcate. Ne-am așteptat la mai mult pentru că am mai fost în locul respectiv de mai multe ori și de fiecare dată am avut experiență plăcută acolo. Probabil că era multă lume, nu știm exact. Da, nu am fost super încântați, măcar a fost bunicică, însă ușor peste medie doar.
Și ce Am ne-a... renunțat și la desert la final. Da, asta ne-a supărat. Ce ne-a supărat, Diana? Practic, la restaurantele grecești, în general, obișnuiesc oamenii să-ți dea la finalul mesei un uzo, adică o băutură de-a lor tradițională, sau un desert. Asta se întâmplă cam la toate restaurantele. Culmea, la restaurantul ăsta au dat la o parte din oameni, însă nu au dat la toți. Nu știu de ce. Adică noi am fost printre cei care nu au primit desert. Nu că mai aveam nevoie de desert, dar gestul în sine a fost destul de ciudat să primească alte mese, să vezi că au desert, iar noi să nu avem desert. Dar cam așa au fost lucrurile, ce să zic. Da, se mai schimbă. Dar s-au și inversat puțin lucrurile. Din ce am văzut, restaurantul de lângă avea mai mulți clienți de data aceasta față de restaurantul la care am fost noi și de regulă lucrurile tot timpul erau invers. Aici erau cei mai mulți clienți, așa că probabil că atunci când renunți la calitate, oarecum piața te taxează, lucru care și este bun, pentru că așa rămân serviciile la o calitate foarte bună. Bun, mergem jos la micul dejun, luăm câteva cadre și apoi luăm micul dejun. Salut! Hai că mi-e foame, Diana. Pe mine m-a așteptat toată lumea de la micul dejun, de nu a Exact. venit nimeni. Hai să vedem ce se pregătește astăzi. La micul dejun avem omletă sau scrambled eggs. Avem o... Wow, dar chiar a schimbat micul dejun. Avem... Oh my god! Aici croissante umplute cu ciocolată, ceva plăcindă umplută cu... Wow, și un miros de scorțișoară. Super bine. Așa. Aici avem prăjituri. Pe partea cealaltă legume, feta, salamuri, cașcaval. Avem aici cafea, lapte, apă caldă pentru ceai și așa mai departe. Și în partea asta e partea de dulce. Adică avem cereale, ciocolată, alune, peanut butter, gemuri, miere. Aici este iaurt grecesc, pâine și în partea cealaltă cereale. Vai, abia aștept să mănânc. Vă arăt ce mi-am luat. Și aici ne așteaptă pisicuța, chiar în... Mă, pisule! Da! Deci, avem aici acest croissant cu ciocolată care știu că e foarte bun. Ne-a spus Maria, tipa care este aici, că aici este un homemade pie. Un ceai, niște brânzică, niște lucruri și cam atât. Am terminat cu micul dejun, așa că mergem la o tură cu bicicleta. De data asta cu doamna care testează bicicleta pe acolo pe undeva. Și vizităm Scala Prinos cu bicicletele, că e o strădă și foarte lungă, pe lângă mare, foarte faină și să vedem până unde duce. Doamna e obișnuită cu bicicletele alea rusești, care în momentul în care dădeai în spate punea frână. Era cu automat, erau cu automat. Și acum adică nu reușește să dea în spate, că se gândește că o să pună frână. Ca să se reglezi pedala, ca să nu se dea. Bă, e greu să înveți lucruri noi. Da. De asta nici oamenii nu mai învață lucruri. Și acum poți să te ridici. Pedala. Pot să mi ridic și de pe bicicletă, cât de tare!
Am luat-o pe un drum printre măslini, printr-o livadă de măslini, mai multe livezi de altfel, aici peste tot sunt măslini și e foarte plăcut, foarte fain, e umbră, e un drum din ăsta de piatră și deja mergem de vreo 3 km, cred că pe drumuri din astea și ajungem într-un alt sătuc, stațiune, nici nu știu exact ce îi, dar vedem noi când ajungem. Doamnei îi place foarte mult pe bicicleta electrică. Ne-am gândit să-i luăm și ei una, dar ne-am gândit că nu o să o aibă unde să o folosească. Dar ce drept e plăcut, adică cu bicicleta nu simți căldura, nu simți nimic pe afară și vezi foarte multe, mult mai mult decât vezi cu mașina. Da! Vezi mult mai mult decât vezi cu mașina, ce-i drept mai puțin decât vezi pe jos, dar pe jos e mult mai obositor dacă ar fi să mergi o distanță așa de mare. Deci e cumva o combinație ideală. Și vedeți și voi care e peisajul. Aici este apă, pentru că am văzut că au fântâni și cred că au un fel de generator cu care scot apa din fântână. E așa pe niște curele. O să vă arăt unul dacă am camera la îndemână când trecem pe acolo. Cum e, doamna, vă place? Iuhu! Așa de frumos, așa de palpitant. Mă bucur. Opa. Am ajuns la mare, așa că facem o baie, că doar ce e o tură cu bicicleta, fără o baie la final, sau mă rog, intermediar în cazul ăsta. Eu mi-am luat costum de baie, doamna nu și-a luat, așa că face nud. Și suntem pe o zonă așa mai fără oameni. Dacă tot e plajă sălbatică, sunt și arici, deci nu putem să intrăm prea mult în apă, dar cât să ne răcorim numai bine. Ne vedem mai târziu. Am ajuns aici la un drum de nisip, cu o plajă cu nisip foarte fin. Plaja mai are și pietre, dar e nisipul ăsta și pe plajă. Și pare că e bun loc de snorkeling, că e cineva aici cu masca și era și când am venit prima dată. Hai să vedem ce face doamna acolo. Cam așa arată drumul. Am ajuns înapoi în Scala Prinos, că am fost în alt sat și acum am venit la un local care se numește Arco. Cred că Arco se numește. E foarte drăguț, noi am mai stat aici de multe ori. E chiar în port. Ia să vedeți priveliștea. Asta e priveliștea din spatele meu. Avem și bicicletele aici. Bem o cafea, o înghețată și apoi mergem la cazare. Cazarea e la, cred că 2 minute de mers de aici. E chiar aici cazarea noastră. Sunt aici cu doamna. Am văzut acolo Potos Car Rentals. Se vede acum că v-am făcut zoom. Și de aici, de la Potos Car Rentals, am luat noi odată un Suzuki Vitara ca să mergem cu el la Marble Beach, când nu avem mașina cu noi. Și foarte drăguță și doamna care închiria mașini și ne-a ajutat și la un preț foarte mic. Deci, dacă vreți vreodată să închiriați, wow, ce bună arată înghețata asta! Dacă vreți vreodată să închiriați, ăsta este locul de unde să veniți să închiriați în Tasos, pentru că chiar erau oameni faini când am închiriat data trecută. Ia să vedeți ce ne-a adus aici. O minuție. Thank you! Am comandat o limonadă. Oh, wow! Am comandat o limonadă și am primit o Fanta limonadă. Are. Și aici este o înghețată cu caramel și migdale, cu iaurt și fructe de pădure și lămâie. Arată foarte bine. Atât. Ne-au dus apă din partea casei și îl așteptăm pe Dani, poate se alătură și el echipei. Cum e, doamna înghețata? E absolut delicioasă. Dar preferata mea este asta, caramel cu Migdale. Știam că preferata mea este vanilia, dar văd că a fost declasată. Acum în Tasos, nu știu dacă în general. Și cealaltă?
Asta este cu iaurt și fructe de pădure și ceva bucățele de fructe. E foarte aromată. Delicioasă. Crispy. Doamne, ce înghețată mare aveți! Bine ai venit, măi, Dani. Am venit aici și le-am găsit pe fete la o înghețată. Nu înghețată, de fapt, o castron de înghețată. Hai să vă spunem în continuare la prețuri, să vedem câți bani au cheltuit fetele. 3,50, 3,50, 4 ori 3, 13 euro. Ce ați băut aici? O Fanta și o înghețată. Fiecare glob de înghețată e 3 euro, să înțeleg, și Fanta e 3,50 euro. Aia zic, Dani. Mă, dar ați găsit-o pe cea mai scumpă înghețată din Tasos. Se poate. Deci, o cupă de înghețată din asta, aici sunt 3 cupe, o cupă e 3 euro și Fanta aceasta este 3,50 euro, 15 lei. E cea mai frumoasă terasă de aici. Da, e o terasă. Oare dau și superbă. câte jumătate de cupă de înghețată? Dar mă gândesc că nu pentru dumneavoastră vă interesează. Bă, da, mă, Dani. Păi mănâncați jumătate de cupă, mâine o jumătate de cupă? Păi nu, dar e foarte mult, adică 3 cupe e un bol, Foarte mult. e un bol întreg. 3 persoane, 3 cupe, 3 persoane. 3 cupe, 3 persoane, exact. Bine că nu ne-am gândit să luăm două. Asta a fost prima înghețată din viața lui Dani pe care a devorat-o așa la nivelul ăsta. Deci, mi-au dat fetele să gust înghețată. Bă, deci vreau să vă spun că își merită banii. E atât de bună, eu n-am mâncat așa înghețată în viața mea. Am mai mâncat în Italia înghețată bună, dar nu știu, asta e, are bucăți de alune, de fistic, de... Și le-am pe- mâncat-o la fete. Și pe acel din ăsta de înghețat acolo undeva scrie că este Traditional Greek Divine Ice Cream. Deci Chiar e divine. e divine. Delicios. Dani și-a comandat o cafea grecească. Și am dat-o la doamna ca să o guste în caz că are ceva în ea, să nu pățesc ceva. Ia zi, doamna. Să zici că e nechezon din ăla ceaușist. Nechizol. Ce e nechezol? Sigur o să ne spună urmăritorii ce-i nechezolul. Mi-a trimis, pare că miroase cafea opărită, sau cum îi spune, când arunci apă fiartă peste cafea. Pe care și zeatul se lipește de dinți. Eu cred că am mai încercat o dată cafea grecească și doar acum mi-am amintit. Am vrut și eu să fiu Tradițional. tradițional, da. Cât costă cafeaua ta? Foarte bună așa. 2,50 euro cafeaua mea tradițională. Uai, ce... Deci e groaznic. Ăștia nu se știu cu cafeaua, domnule. Orice știu să facă, dar Apoi nu ești în Bali, nu crezi cu oamenii cafea. cafea nu, dar aici... Deci au cafea, de exemplu, azi dimineața am băut o cafea delicioasă la mic dejun la Anastasios, dar cafeaua asta e o glumă. Vă spusesem în alt video zilele trecute că cel mai fain lucru de aici din Scala Prinas este să stai să vezi cum vin feriurile astea și cum pare că nu se opresc și totuși se opresc în cele din urmă. Dar e extraordinar așa cum vin ele. E un apus incredibil. Dacă aș reuși și să vi-l filmez. Da. Dani, poți să-i dai drum. Ți-e fomică. Nu, da, așa se vede mai bine. Foarte. Mergem la cină în Casa Viti. O nouă seară, o altă terasă, da, la care am mai fost. Da, Tavernă, că nu-i terasă, e tavernă, v-am prezentat-o și într-un alt vlog. Mâncare delicioasă, atmosferă pe măsură, să sperăm că nu e foarte plin. Dacă nu mai avem încă o opțiune în caz că... da, avem două opțiuni. Terasa este în Megalo Casa Viti, fix în centrul orașului, cea cu popaci mari. Ce vedem aici. Și acum e ora apusului și mergem să mâncăm ceva.
Cam asta e priveliștea de aici de sus. Priveliștea la apus, cu mare, cu munte, cu de toate. E așa frumos. E frumos! Foarte frumos. Nu să trebuie să veniți la unul din restaurantele acestea care vi se pare vouă mai interesant. Am ajuns la restaurant care seara are alte haine față de ziua, pentru că are lampioanele astea superbe și lumină galbenă, cum ne place nouă, lumină caldă. Și ne punem să mâncăm. Sunt locuri libere, cred că întotdeauna sunt locuri libere, pentru că sunt multe mese la restaurantul ăsta. Mese, dar se pare că ne-a dat masa a doua. Și avem priveliște la apus. În lumina asta mai galbenă, pentru că ne-am mutat de la masa cealaltă. Mutat că nu simțeam că e locul potrivit pentru noi, nu aveam vecinii potriviți. Noi așa din cameră am putea să părem niște figuranți, dar noi suntem foarte sensibili la energia oamenilor. Da, și am venit acum într-un loc, tot în același restaurant, într-un loc care e extraordinar și ne-a venit... Așa. Avem aici vânăta umplută cu feta și cu roșii, pe care am luat-o și data trecută, și aici sunt florini peppers, ardei florini umpluți cu feta. Uitați-vă aici ce minune! Bine. Bineînțeles că totul vine cu ulei de măsline mult, cam așa, vedeți și voi. Cam așa trebuie să vină mâncarea grecească. Da! Haideți, doamnă, să serviți. Și mai avem un aperitiv cu feta și cred că o să mai cerem o plăcintă. Da, sigur e bun. Deci mâncarea din restaurantul ăsta, să știți, că nu are comparație. E atât de bună, atât de bună. E incredibilă. Deci dacă vreodată veniți în Tasos și nu ați știut de restaurantul ăsta, eu zic că musai trebuie să veniți. Și musai să gustați și aperitivele. Musai să gustați aperitivele. Vânăta umplută este top și ardei și sunt foarte buni. Am mai luat și niște feta la cuptor cu oregano și ulei de măsline extraordinară. Și să vedem cum este și lambul. Cum se numește? Vițel, nu știu exact ce am comandat. Nu. Vițel am comandat, nu mai știu. Nu știu. Foarte bun. Foarte, foarte bun. Stați, doamna, liniștită, că nu mă descurc. Toată masa asta a costat 41,5 euro. Am primit pâine, o pâine întreagă, așa, cam o pâine întreagă. Am primit apă din partea casei, am primit desert din partea casei, acest desert din partea casei. Și ați văzut câtă mâncare a fost, multă. Mielul nu vi l-am mai filmat, dar a fost... Tot a fost delicios. Deci. Da, deci sincer, adică cu 40 de euro o masă extraordinară. Am și băut un pahar de vin eu. Am și băut un pahar de vin, da. Tocmai am plecat de la Anastasios, ne-am luat rămas bun. Am avut o despărțire așa frumoasă, da, și de fiecare dată când ne întâlnim e magic. Da. Veniți aici, deci dacă vreți să veniți într-un loc dacă așa, vreți să fiți bine primiți, să fie oameni ospitalieri, curățenie și mâncare bună, vă recomandăm din tot sufletul hotelului Anastasios, chiar, adică nu pentru că noi suntem prieteni cu el, ci pur și simplu pentru că el, cu toată lumea, indiferent de naționalitate, indiferent, el se comportă incredibil. Are talentul ăsta, e un om al oamenilor. Da, chiar eu așa să vă gândiți că noi am stat 2 zile, nu a vrut ca să ne ia bani nouă, pentru că el ne-a rugat ca noi să facem ceva cu bănuții pentru altcineva, să facem ceva cu bănuții pe care normal trebuia să-i plătim. Că noi facem tot felul de acțiuni și ne implicăm în tot felul de lucruri. Și a spus că el vrea să participe la o acțiune caritabilă și că i-am zis că o să-l ținem la curent și o să spunem exact ce o să facem cu bănuții lui, pentru că
știți cum e, energia circulă și va veni vreodată un moment în care vom Cineva putea o să ajuta aibă pe nevoie. cineva. Da. Deci veniți, dacă vreți să susțineți un om, dacă vreți să susțineți un concept frumos, veniți aici, însă vă rugăm, dacă sunteți genul de oameni care veniți pentru petrecere în Tasos sau pentru gălăgie sau pentru mai știu eu ce, nu veniți, că nu e loc, adică e un loc liniștit, e un loc... Da, bine, genul ăla adică de petreceri e mai ok să închiriezi o vilă privată sau ceva de genul ăsta ca să nu fie, pentru că e faină liniștea în locul ăsta. Da. Și toată lumea respectă asta. Ok, Mergem să ne luăm vedem la niște supermarket. Da, Anastasius are un ceai foarte bun. Ne-a spus că este un ceai grecesc și se face chiar aici în vestul, da, în vestul Greciei și ne-a spus exact de unde să-l luăm și o să-l luăm ca suvenir pentru oamenii care ne vizitează, pentru prietenii noștri și așa mai departe. Ar fi fain să trimitem inclusiv în pachetul membrilor Pachetul noștri, să punem membrilor. și ceai, un plic, 2 de ceai din asta. Da, o să facem asta. O să facem asta, da, adică o să fie un pachetel foarte frumos pentru cei care sunt membri și ne sprijină. Noi pregătim un pachetel pe care să-l primească Pentru frați și părinți. pentru frați și părinți, da. Da, frații și părinții, momentan, o să vedem în viitor dacă o să dăm și la celelalte categorii de membri, însă momentan membrii noștri frați și părinți, la o continuitate de câteva luni de zile, o să vedem exact dacă de 2 ori pe an sau o dată pe an, vrem să le facem cadouri frumoase din călătoriile noastre, făcute de noi, poate gemuri de casă, poate sculpturi ale lui Dani, o să vedem exact. Poate, Și- uite, lucruri, un ceai din locurile pe care noi le vizităm, pentru că, Da. vă spun, eu nu sunt băutor de ceai, dar azi dimineață când l-am gustat am rămas wow. Eu m-am gândit că poate o să le trimitem și vederi, adică vă trimitem, cei care sunteți, că sigur ne urmăriți acum, din anumite locuri unde sunt populare vederile, cum este Vietnamul, de exemplu. Acolo sunt foarte populare vederile și mi-ar plăcea să trimitem vederi, Da, dar... ar fi foarte fain. O să, oricum ar ajunge după luni de zile. Da, cât, cam așa, 3 luni sau 6 luni? Da. După 6 luni ajung, auziți. Dar e frumos așa, ca și gest, e o chestie faină să primești de la poștă o vedere de la cineva. Da, atât, vă lăsăm, ne vedem la supermarket. Pepenele în țara pepenelui este 0,99, deci 1 euro 5 per lei kilogram. kilogramul la pepene. La noi în România e mai ieftin, dar când vine din Grecia. Revenim la prețuri. Acum am luat feriul din portul Tasos către Chiramoti și am plătit 25 de euro pe mașină, o mașină, fii atent, a pus mașină peste 4,25 metri. Da, păi cred că așa pune la Da, toată lumea. deci probabil dacă tu îți iei bilete pe online și știi ce să pui acolo, o să fie diferit. Au pus la toată lumea, cred că pun mașină peste 4,25 metri Da, mașina noastră nu are peste 4,25. mașina noastră e mai mică. Împreună cu bicicletele alea. Mă rog, pasagerii costă 5 euro de persoană și bicicletele le-au mărit de când am venit. Când am venit am plătit 2,50 euro și acum am plătit 3 euro de bicicletă. Da. Asta e dezavantajul, să nu te informezi neapărat. Dacă iei biletele din port, se pare că ei îți spun ce vor ei. Da, e clar că așa e. Deci Da. puteți să vi le luați online Dacă ți le iei online, tu îți spui exact care e Exact dimensiunea care este mașinii dimensiunea tale mașinii și tale. îți dau bilete mai ieftine, evident. Bine, următoarele bilete toate o să fie online, deci noi nu o să mai avem Dar am contact. plătit ceva pentru următoarele bilete. Nu o să vă vină să să vă credeți când o să vă spunem cât am plătit pentru următoarele insule pe care vom merge. Da.